întors și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Ăsta e primul videoclip, am trece la alte videoclipuri, o să le lăsez după ce fac acest video. Azi vom face cel mai tare video, o să reacționăm pe YouTube la niște videouri. Hai la au scris să văd pe cât. Cum te relaxezi la Favbet? Profită de oferta noastră de bun venit. Apoi, distrează-te și câștigă. Bucură-te de jocul. Îmi dau un pic pe acesta. Nu, septembrie. Azi vom reacționa la... Salutare tuturor și pam pam pam! Am primit foarte multe recomandări să mă joc Roblox Pressure, așa că în episodul de astăzi o să încercăm Roblox Pressure. Bun fraților, aparent sunt într-un submarin. Ok, ciudat. Și se întâmplă ceva nasol. O să reacționăm la piesa Sunt Fresh. Avem și nosul aici. Am zis căsile, dar nu o să le pun. Piesa asta s-a lansat acum 5 zile pe 15 septembrie. Tare de asta. Benjamin Franklin, ca șervețel pentru lacrimi, cercei cu diamante în loc de vorbe de șorte. Aveai mașina în rate, acum e-a ta după arte, părinții tăi îmi țin parte, au mai tare azi noapte. Nanciar împlinit, oricare vis împlinit, lista a fost zipărit și pe copertă eu sunt. Pe unii banii îi schimb, eu nimănui nu-i permit, rămân aici pe pământ, știu bine cine eu sunt. Sunt fresh, am ambiții naturale, am cash, fac în moduri doar legale. Trișez, lasă proștii comentarii și amprente pe divane când ridică fundul noie. Suferind de insomnie, făcut banii fresh, se lipesc de mine misuri și dolari. Sau pe un scaun 3D. Și toți milionarii fresh, prea fresh, sunt fresh. Orange Lamborghini plus salon culoare fresh, banii pe amende din parcare fresh, și cripto pentru zilele amare fresh, parcheș, sunt fresh. Făcut banii fresh, Băutura nu se apare în magazinele la internet. și toți milionarii fresh, prea fresh, sunt fresh. Orange Lamborghini plus salon culoare fresh, banii pe amende din parcare fresh, și cripto pentru zilele amare fresh, am cash. Cam asta a fost piesa. Dar vreau să vedem dacă au live-uri. Văd că n-au live. Da, cam atât cu așa. Mai reacționăm la câteva. Să reacționăm la niște piese. Azi vom reacționa la niște piese noi. Și a doua piesă e asta. Hai să fim colegi de bancă. Șobolan. Ai între 18 și 24 de ani și știi că e mișto să fii tânăr. Dar știi ce e și mai mișto? Să-ți iei cardul galben până pe 30 noiembrie și primești garantat 300 de lei să faci ce vrei tu cu ei. Raiffeisen Bank. Da, am mai văzut piesa asta prin mai sau prin iunie. Prin mai, așa, pe 19 mai am văzut-o. Dar s-a lansat acum 2 ani. Pe 2014 vara cealaltă de parcă. Șobolan la volan, Șobolan la volan. Mai bine auzim și piesele. șobolan la volan, și aprinde Mai bine ne punem crezul. are geamul ciolofan, e pe câmp
ca un țăran. Noi Tom și Jerry, Da, Tom și Jerry. motan. Voi v-ați uitat la Tom și Jerry? Eu da. Eu nu mă mai uit. Dintr-un merțan, șobolan am cașcaval. Am găsit. Bag în geamantan. Prin canal, prin spital, la tine sub padă. Prin canal, prin spital. Din canal la Țigă. Șobolan la volan și aprinde un jointan. Are bani, celofan, pe când ca un țăran. Știți piesa voi? Ați văzut-o? Scrieți în comentarii și dați un like. E pe câmp ca un țăran. Între șobolani se Și cașcaval? Le manci și Capitan pe un val, dau ordine în canal. la 50.000 de like-uri scot și eu pe o piesă. Așa, la 50.000 de like-uri scot și o piesă. Acum hai să vedem. La 50.000 de like-uri ați auzit? La 50.000 de like-uri scoatem o piesă. E pe lângă un țăran. Foarte fain și durează un pic piesa. Avem 4 piese. La... La bracket, ia să vedem, asta să dăm mai încet. Frumos. Gay. Exotică își mișcă talia, vacanță prin Barța, Spania, cum te miști, merisme, Italia, tropicală n-am văzut ca ea. Exotică își mișcă talia, vacanță prin Mamă, e bracket, mă. te miști, merisme, Italia, tropicală n-am văzut ca ea. Și să mă uit pe tine că te înnebunesc, cu foști idei din trecut eu n-am cum să concurez. Să fac lume, nu fac, eu sunt fan în alt sens. E fantastic, ha? Libertatea. Stele la pagina 5 am terminat, sunt la cuprins alerg. Ăștia au mers, eu am alergat des. Peste tot un accident în capital. Oameni care la mame pe mine. Cred doar că ce n-are sens. Ieri ne-am certat, astem ok. Sper să nu pui la suflet. Exotic își mișcă talia, vacanță prin Barța, Spania. Da, Te miști, era vară, am luat vacanță atunci. tropicală n-am văzut ca ea. Era 22. Nu eram la oraș. Are călăcățini, da. Da. Tare piesă. Mai avem încă o piesă. 4. Nu, n-am făcut 4, dar 1, 2, a doua piesă, 3 avem. A treia o să urmăm, stați să terminăm. Ai, cine l-a lăsat? Nu se vede. Vacanță prin Barța, Spania, cum te miști, merisme, Italia, tropicală n-am văzut ca ea. Cu micro pe care poate să te inspiri. Italia, vacanță prin Barța, Spania, cum te miști, merisme, Italia, tropicală n-am văzut ca ea. Exotic își mișcă Italia, vacanță prin Barța, Spania, cum te miști, merisme. După tine bine, bine, știu pe toți care s-au dat la tine. Știu pe toți care s-au dat la tine. Exotic își mișcă bine, știu pe toți care s-au dat la tine. Ăla era, nu știu cine era, dar ați continuat. Exotic își mișcă Italia, vacanță prin Barța, Spania, cum te miști, merisme, Italia, tropicală n-am văzut ca ea. Exotic își mișcă Italia, vacanță prin Barța, Spania, cum te miști, merisme, Italia, tropicală n-am văzut ca ea. Cu micro pe care poate să te inspiri.
Da, cu coace. Cam atât cu această piesă. Acum hai la următoarea piesă. Piesa lui Franz Skide. Piesa Skide. Uite, asta este. L-a făcut Doji și ți-a trimis jocul horror. Mauna s-a pus la piesa pe cont. E 26 august 2020, vara trecută. E tare piesa. A făcut o Doji foarte bună. Slime. Executorul pizzeria la Istodor. Și l-a terminat pe loc. Jocul horror, pizzeria la Istodor, non-stop. Și l-a terminat pe loc. Jocul horror, pizzeria la Istodor, non-stop. Și l-a terminat pe loc. Jocul horror, Poate facem și noi un film cu Skype, cine știe. Jocuri horror, TikTok-uri amuzante horror, aproape 300 ca grimă și la încercat. Roblox, multe obiuri amuzante, sleg la 3 dimineața, da foc la casă, da, din magazin a furat poliția, l-a arestat, dar el tot a câștigat și totul cu soldul. Ultima piesă. S-a enervat, capra greșită a luat-o și a dat kill, n-am mai văzut-o vreodată. Jocuri horror, bro, hateria la Istodor, non-stop. Și l-a terminat pe loc. Jocuri horror, hateria la Istodor, non-stop. Și l-a terminat pe loc. Jocuri horror, hateria la Istodor, non-stop. Și l-a terminat pe loc. Jocuri horror, hateria la Istodor, non-stop. Și l-a terminat pe loc. Eu, guys, sper că vă place piesa, dați un tag. Da, îmi place foarte tare. Și da, cam atât cu acest video. Dacă v-a plăcut, dați un like și voi un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!